Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul meu. Videoclipul de astăzi este foarte interesant, așa că rămâneți cu mine până la final, apreciați videoclipurile mele și de asemenea scrieți în comentarii dacă vă plac videoclipurile de acest gen. Vizionare plăcută! Elena, ce-ar fi să luăm o pauză după săptămâna de lucru? Hai să mergem la o cafenea sau să facem niște cumpărături. I-a cerut o femeie veselă colegei sale, care ieșea de la intrarea în fabrica de mobilă. Mi-ar plăcea, dar nu pot. A răspuns Elena. Iar tu încă te lupți cu a ta. Tu ai crucea, Elena. Nu mă plâng. Cine dacă nu eu? Bine, Galina, tramvaiul meu. A spus contabilul de la fabrica de mobilă. Elena a fugit spre stația de autobuz. S-a urcat în tramvai, nu a găsit un loc liber și a stat la spatele unui vagon care scârțâia. Te torturezi cu a ta. Elena nu-și putea scoate din cap fraza colegei grijulie. Era vorba despre soacra ei în vârstă de 75 de ani. Elena fusese văduvă în urmă cu un an, iar povara îngrijirii mamei soțului ei căzuse asupra ei. Soacra ei, Ladmila, avea un caracter complicat. Toată viața ei lucrase în funcții de conducere, obișnuia să țină totul sub control. Dar cu câțiva ani în urmă, sănătatea ei a început să se șubrezească, a început să meargă greu, a avut loc un atac de cort, iar moartea fiului ei a subminat-o definitiv pe Ladmila. Era capabilă să se deplaseze prin apartament, dar îi era aproape imposibil să iasă pe stradă sau la magazin fără ajutor. Chiar și acasă au existat cazuri în care femeia nu se putea ține pe picioare și cădea în drum spre bucătărie. Din acest motiv, Elena încerca să nu rămână niciodată până târziu la serviciu și se grăbea acasă. Nu pot spune că o făcea cu mult entuziasm. Dispoziția grea a Ladmilei, mania de control și limba ascuțită o făceau pe Elena să se simtă foarte incomod. Femeia mai în vârstă știa întotdeauna cel mai bine unde să meargă și la ce oră trebuia să fie Elena acasă, simțindu-se prinsă într-un tun cu balaurul și neștiind când va ieși. Erau zile în care Elena pur și simplu nu voia să se întoarcă acasă la soacra ei. Cu greu își putea stăpâni iritarea și furia pentru a nu se răsti la femeia bolnavă. Dar Elena înțelegea că nu mai rămăsese nimeni în afară de ea la Ladmila. Și că a avea grijă de ea era cea mai bună amintire a răposatului ei soț. Nici în această zi Elena nu era deosebit de veselă. Știa că acum avea o rutină de numărare inversă a zilei și de ascultare a instrucțiunilor de la Ladmila. Când a ajuns acasă, Elena a deschis ușa de la intrare, a intrat pe coridoare și a auzit-o pe soacra ei vorbind cu cineva la telefon. Nu-ți vine să crezi cât de bine a mers totul, a spus Ladmila entuziasmată. Putea să vorbească în felul acesta cu vechea ei prietenă Elisabeta. Elena nu a intrat în cameră și a decis să aștepte sfârșitul conversației. Elisabeta, acum îmi voi vinde apartamentul, îmi voi trăi ultimele zile cu demnitate și o voi elibera pe nora mea. Da, am semnat astăzi. Am toate contractele în mână. În acest moment, Elena s-a ridicat cu nerăbdare în picioare și a ascultat și mai atent. Ce fel de agenți imobiliari negri? Nu înțelegi nimic. Totul este legal, îți spun eu. Nu veni la mine, stai la tine acasă. Ladmila a ridicat vocea din ce în ce mai mult. Se certa uneori cu prietena ei, dar Elena nu o mai auzise niciodată pe soacra ei vorbind pe acest ton. Elisabeta putea lăsa și ea un cuvânt tăios. Lucra în departamentul juridic al aceleiași companii pe care o conducea Ladmila. Elisabeta își lua acum o binemeritată odihnă, dar era în continuare interesată de noutățile juridice, avertizându-și mereu prietena împotriva unor noi planuri obscure. Elena a auzit-o pe soacra ei închizând și intrând în cameră. Bună seara! Elena a salutat-o Ladmila în liniște. Elena, bună, ascultă, vino aici. Soacra stătea în fotoliul ei preferat și îi mâna câteva hârtii Elenei. Citește-le. Ce sunt astea? A întrebat Elena perplexă.
Aceasta este fericirea noastră. Elena a luat hârtiile în mâini, iar pe una dintre ele era scris ceva. Actul de donație. Elena a tresărit și a continuat să citească. Eu, Ladmila, fiind în deplinătatea facultăților mentale și cu mintea trează, donez organizației un apartament care mă aparține prin drept de proprietate. Elena nu a putut citi mai departe. Cu ochii larg deschiși. S-a uitat la soacra ei și a întrebat-o, ce faceți? Și tu la fel. Stai jos, îți voi spune totul. În această după-amiază au venit la mine un tânăr și o fată. Reprezentau un fel de organizație socială care ajută și are grijă de bătrâni. În fine, mi-au propus o afacere. Îmi vând apartamentul, iar ei mă pun într-o pensiune unde voi fi îngrijită non-stop. Înțelegi, Elena, nu mai întineresc, iar în curând nu vei mai putea face față deloc cu mine. Iar așa vei putea liniștit să pleci la tine. Eu nu înțeleg nimic. Ce nu e de înțeles? Am vândut-o puțin mai ieftin decât dacă ar fi fost pe piață. Pentru asta primesc un loc într-o pensiune, o cameră privată. O asistentă personală și o priveliște spre pădure, nu-i așa că e un basm. De ce scrie acord de donație? Pentru că e mai rapid decât o vânzare, sau cum se numește, durează mult timp, sunt multe hârtii, iar aici e doar o semnătură și gata. Dar nu-ți face griji, m-am ocupat de tot. Aici i-am pus să semneze o chitanță prin care se spune că vor trebui să plătească cele 3 milioane. Ladmila i-a înmânat nora ei o altă bucată de hârtie. Elena s-a uitat la ea, era o chitanță scrisă de mână. Știți? Încet spuse Elena. Nu sunt avocat, dar nu cred că se eliberează chitanțe în astfel de cazuri. Foarte mult știi. A ridicat din nou vocea soacra ei, de data aceasta la adresa Elenei. Nu-ți face griji, nu am nevoie de aceste 3 milioane, oricum vor fi ale tale. Pentru ce am nevoie de banii dumneavoastră, despre ce vorbiți? Elena a început să se justifice. Mi-e teamă că ați putea fi păcălită. Totul este legal. De la ce organizație erau oamenii ăștia? Tânără bătrânețe, cred. Elena și-a scos telefonul și a tastat rapid numele acestei organizații în motorul de căutare. Primul link începea cu cuvintele escroci. A început să răsfoiască 10 de recenzii, fiecare dintre ele povestindu-i despre scheme de fraudare a persoanelor în vârstă. Ladmila, ăștia sunt escroci. În internetul tău se scriu astfel de lucruri. Soacra nu a vrut să o asculte pe nora mea. Ei vor doar să scrie lucruri urâte. Uite, aici e adresa lor. Vrei să te duci tu să verifici? Elena a luat o bucată de hârtie cu adresa, s-a îmbrăcat și a ieșit repede din apartament. Biroul acestei organizații se afla chiar în centrul orașului. Elena i-ar trebuia să ia din nou tramvaiul. Femeia era foarte îngrijorată și nici de cum din cauza apartamentului. Elena avea unde să locuiască. Avea apartamentul pe care stătuse cu soțul ei. Copiii crescuseră, plecaseră la Moscova, așa că apartamentul era gol, iar în caz de urgență Elena se putea întoarce oricând la el, teama ei era legată de altceva. Ladmila ar fi putut pur și simplu să nu supraviețuiască unui astfel de lucru. Pierderea apartamentului ar fi fost o adevărată lovitură pentru ea. Și acesta nu era cel mai rău scenariu. Nu se știa ce ar fi vrut să-i facă acești oameni Ladmilei ca să nu fie nevoiți să aibă grijă de ea într-o pensiune. Elena nu voia să se gândească la asta. Da, soacra ei nu era cea mai ușor de tratat, iar nora ei suferise foarte mult pentru ea, dar fiind totuși o persoană de familie, indiferent de situație, Elena o trata bine, știind doar că fiecare are un caracter diferit. Mai ales când Elena și soțul ei erau la început de relație, Ladmila i-a ajutat foarte mult. Acel apartament gol fusese cumpărat cu participarea ei, așa că Elena era hotărâtă să cerceteze situația.
Ajungând la adresa corectă, femeia a văzut un mic centru de afaceri. Odată intrată înăuntru, a verificat cu portarul numărul biroului și a urcat la etajul 3. Era o clădire dărăpânată a vreunei fabrici care fusese transformată în grabă în spațiu de birouri. Când a ajuns la ușa potrivită, Elena a bătut la ușă și a intrat. Ziua de lucru se încheiase. A spus cu o voce răutăcioasă femeia care stătea la biroul din birou. Ea își punea deja diverse hârtii în geantă și era clar că urma să plece. Pe ușă scrie că lucrați până la 19. Acum este fără 5:19. A spus Elena cu severitate. Bine, ce aveți acolo? Compania dumneavoastră a înșelat astăzi o femeie în vârstă. Soacra mea. Domnișoară, noi nu înșelăm pe nimeni, așa e legea. Nu mă prostiți. Angajații dumneavoastră s-au prezentat ca o organizație socială. Deci noi suntem o organizație socială. Femeia a întrerupt-o pe Elena pentru a doua oară. O organizație socială pentru înșelarea persoanelor în vârstă. Am citit recenziile. Vă cer să reziliați imediat toate contractele. Calmați-vă, doamnă, calmați-vă. Noi facem toate contractele în conformitate cu toate cerințele legale, așa că nimeni de aici nu va rezilia nimic pentru dumneavoastră. Atunci vă voi denunța la poliție. Scrieți, nu sunteți prima, ca să zic așa. Mai întâi nu au grijă de bătrânii lor. Apoi fug și se plâng. Nici măcar nu ascundeți. Ce noi nu ascundem? Ce vor să facă oameni ca voi cu rudele lor bătrâne? Cum îndrăzniți? Elena nu-și putea crede urechilor. Femeia îi spunea fără rușine ceea ce planul lor era menit să facă. Ce? Cum îndrăznesc? Nu facem decât să vă facem să vă simțiți mai bine. Credeți că nu avem nicio pensiune și ne-am hotărât să furăm apartamentul rudei dumneavoastră naiv. Nu, de fapt trimitem bătrânii într-un loc unde vor fi mai bine îngrijiți. Doar că va trebui să plătiți pentru asta cu un apartament întreg. La ce vă așteptați? Sunt afaceri în vremuri ca acestea. Ne vedem la tribunal. A spus Elena cu fermitate și a ieșit din birou. Nu-i venea să creadă că îi se întâmpla așa ceva. Escroci care stăteau în centrul orașului și nici măcar nu-și ascundeau intențiile întunecate. La ce i-ar folosi dacă Ladmila ar fi fost trimisă cu adevărat la o pensiune? Oricum nu ar fi trăit mult timp acolo, știind că fusese păcălită. Nu trebuia să ne ocupăm de acești oameni, cu orice preț. Așa că Elena s-a dus la poliție. Niciodată în viața ei nu depusese vreo plângere sau nu luase parte la un proces, dar acum era pregătită pentru orice, atât de puternică era iritarea față de acești oameni. Secția de poliție nu era departe de centrul de birouri. Elenei a luat literalmente 10 minute să ajungă acolo pe jos. Odată intrată înăuntru, ea a văzut semnul secției de serviciu. Elena s-a dus la fereastra de sub semn. Bună ziua, aș dori să depun o plângere. Luați formularul și scrieți. Ofițerul de serviciu a răspuns automat și a înmânat formularul. Stătea la telefon și nici măcar nu s-a uitat cine se afla în fața lui. Elena a avut nevoie de mult timp pentru a scrie declarația, alegând formularea potrivită. Voia ca poliția să rezolve totul cât mai repede. După ce a completat toate graficele formularului, Elena a înmânat cererea ofițerului de serviciu. Acesta și-a luat în sfârșit ochii de pe ecran și a început să citească cererea. Corect, adresa de telefon. Numele, prenumele. Ochii ofițerului de serviciu au trecut rapid peste rândurile formularului. O tinerețe bătrână. Știi ceva despre această organizație? Știm. Am avut 3 astfel de cereri într-o lună. Cum sunt procesate? Nu sunt procesate deloc.
Am verificat deja această companie, este curată. Deci, încercați să faceți ceva degeaba. Este un caz putred. Cum adică e putred? Refuzați să-mi luați declarația. Nu, cetățene, nu avem dreptul să refuzăm să vă luăm declarația. O vom pune în dosar și va trebui să așteptați. Elena a ieșit din departament într-o stare de depresie. Nu știa ce să facă în continuare. Nu voia să se întoarcă din nou acasă. Dar din motive diferite. Elena nu știa cum să-i explice soacrei sale că fusese într-adevăr păcălită și că nu exista nicio șansă de a-i se face dreptate. Pur și simplu nu putea să rostească cuvintele. Când a ajuns la casă, Elena a urcat încet până la etajul și a intrat în apartament. De obicei, televizorul Ladmilei era tare, dar de data aceasta în cameră era liniște. Dar ce? A întrebat-o liniștită soacra ei. O să ne ocupăm noi de asta. A șoptit Elena. Deci, până la urmă, era o farsă. De obicei, Ladmilei îi lua mult timp pentru a obține ceea ce voia, dar în cele din urmă putea fi convinsă. Exact acesta era cazul. Așa se pare. Bătrâna proastă. Soacra își acoperi fața cu mâinile. Haideți, Ladmila. Elena a alergat la soacra ei. Nu suntem singuri. Sunt mai multe rapoarte despre acest birou, așa că sigur se vor rezolva. Bineînțeles, Elena i-a ascuns soacrei sale cuvintele polițistului de serviciu. Ce să facă în continuare, nu știa, dar acum era important să o protejeze pe Ladmila, așa că trebuia să inventeze niște cuvinte liniștitoare. Am fost luată ca un copil. S-a plâns soacra. Iar eu încă mă bucuram. V-am spus că o să rezolvăm totul. Au menționat un termen. Da, au spus că peste 2 săptămâni va trebui să-mi fac bagajele și să mă mut la o pensiune. Așa că mai e destul timp. Doar 2 săptămâni de fapt. S-a gândit Elena. Ar trebui să avem timp să ne gândim la ceva. Cel puțin aș minți și aș spune că am primit banii. În dimineața următoare, Elena a fost trezită de un telefon. De obicei se trezea devreme chiar și în weekend, dar noaptea trecută nu a putut dormi mult timp, așa că a stat trează până la 10 dimineața. Elena s-a uitat la telefon și a văzut un număr neidentificat. S-a speriat. Dintr-un motiv oarecare, a fost brusc convinsă că cel care o sunase erau acest croci. Elena s-a gândit dacă să răspundă sau nu la telefon și, în cele din urmă, a decis să o facă. Elena? A întrebat o voce severă de la telefon. Da, cine sună? Mă numesc Mihail. Sunt anchetatorul. Am citit declarația dumneavoastră. Mă întrebam dacă ați putea veni astăzi la secție. Pot veni, la ce oră? Oricând, chiar acum, doar să aduceți toate documentele, contractele și chitanțele. Elena s-a pregătit rapid, a pregătit prânzul soacrei sale și a plecat în grabă. La birou a avut un sentiment de speranță, ceea ce însemna că, cel puțin, cererile fuseseră acceptate, ci nu doar fuseseră îndesate într-un dosar și uitate. Nu i-a spus soacrei sale că se duce la poliție, ci doar a informat-o că pleacă cu afaceri. Voia ca Ladmila să se gândească cât mai puțin la situație, deși știa că era imposibil, mai ales că probabil că va trebui să plece peste 11 zile. Elena a intrat în clădirea acum familiară a secției de poliție și s-a întors la ofițerul de serviciu. Un alt ofițer stătea deja acolo și i-a spus la ce birou să meargă. Elena a mers pe coridorul lung până aproape de capăt și a văzut un semn. Capitanul anchetator principal Mihail. I-a bătut la ușa deschisă. Bună ziua, pot. Sunt Elena, mi-ați sunat astăzi. Bună ziua, intrați, luați loc. Elena a recunoscut baritonul sever al anchetatorului. Era un bărbat impunător, în jur de 40 de ani. Tasta activ ceva pe calculator.
Elena a luat loc cu ezitare în fața lui și, după aproximativ 20 de secunde, capitanul Mihail și-a mutat atenția de la calculator la ea. Scuzați-mă, sunt atât de multe de completat. Anchetatorul a început să caute ceva pe birou. Da, poftim, am citit cererea dumneavoastră. Vă spun de la bun început că situația nu este nouă și este destul de tristă. Orașele învecinate sunt de mult timp la curent cu această schemă. În urmă cu 3 luni, acești ticăloși și-au stabilit reședința aici. Ofițerul de serviciu mi-a spus că există deja 3 plângeri. Da, așa e, iată-le. Mihail a răsucit câteva hârtii în mâini. Dar a dumneavoastră m-a interesat puțin mai mult decât celelalte. Se pare că bătrâna dumneavoastră s-a dovedit a fi mai meticuloasă decât celelalte, iar escrocii au fost nevoiți să întocmească ceva mai multe hârtii cu ea. Lasă-mă să arunc o privire pe contract și pe chitanță. Da, desigur. Elena i-a înmânat hârtiile investigatorului. Interesant. A spus Mihail, studiind documentele. Dar eu, desigur, mă așteptam la mai mult. La ce vă așteptați? Că pe actul de donație vor fi scrise niște circumstanțe care să-l anuleze. Pur și simplu ați scris în cerere că au fost puse în scris toate nuanțele tranzacției. Dar promisiunea este acolo, cu privire la pensiune, chestii de genul ăsta. Și aceste informații nu pot fi cuprinse în astfel de documente, ceea ce înseamnă că devine nulă. Dar nu, acești băieți au redactat totul corect. Și ce să facem cu chitanța? Dar chitanța este deja interesant. Cu celelalte victime au fost numai asigurări verbale, dar aici a dumneavoastră. Cum o chemă? Anchetatorul s-a uitat la declarație. Ladmila a cerut un fel de angajament scris. Deci această chitanță are o putere juridică. Din păcate, nu. O chitanță se dă atunci când este vorba de un împrumut, iar aici este doar o promisiune de a preda banii. Așa că orice instanță vă va trimite la plimbare cu o astfel de hârtie. Dar, oricum, este ceva nou. Deci avem cel puțin o mostră de scris de mână și semnătura unui angajat. Așa că, dacă nu vă supărați, voi scana acea bucată de hârtie. Bineînțeles că nu vă deranjează. Ce ne facem cu soacra mea? Sunt un tip direct. Așa că nu o voi ascunde. Pregătiți-vă pentru ce e mai rău. Chiar dacă găsim ceva, va dura mult timp. Și dumneavoastră aveți 2 săptămâni să plecați. Da. Păi, nu putem face nimic în 2 săptămâni. Baza de probe este practic inexistentă. Ei fac totul conform legii. Ați verificat la pensiune. Poate că otrăvesc bătrânii ca să nu mai aibă de-a face cu ei. Desigur, nu este un hotel de 5 stele, dar totul este conform legii. Condițiile de acolo sunt minime. Așa că dacă există alt loc pentru bunica, e mai bine să o viziteze acolo. Dar ei au promis asistente personale, îngrijire, natură. Nu este o calomnie. Cel puțin nu pot fi urmăriți penal pentru asta. Informația înșelătoare în publicitate este o contravenție administrativă, ci nu una nepenală. Iar o promisiune verbală pentru a dovedi ceva ar fi dificilă și inutilă. Sarcina noastră este să ducem acest caz la o infracțiune mai mare. Dar cu aceste date, din păcate, nu vom putea face acest lucru prea curând. Deci sugerați să le dăm apartamentul și să plecăm liniștiți. Le-ați dat deja apartamentul, nu personal, dar soacra. Deci acum sunteți în apartamentul altcuiva. Înțeleg cum vă simțiți, dar trebuie să mă înțelegeți și pe mine. Sunt cât se poate de sincer. Voi încerca să fac tot ce pot, dar nu pot promite nimic, mai ales în viitorul apropiat. Să sperăm că vor face o greșeală în curând și vom reuși să-i prindem de coadă. Bine, am înțeles. Mulțumesc. Elena a ieșit din biroul investigatorului.
Nu avea rost să spere la un ajutor rapid din partea poliției. Așa că trebuia să acționeze pe cont propriu. Și-a luat telefonul și a început să răsfoiască lista de contacte. Elena nu avea cunoștințe în poliție sau în procuratură. Singura persoană care avea de-a face cu legea era prietena soacrei, Elisabeta. Fără să se gândească de 2 ori, Elena a format numărul ei. Elisabeta, bună ziua, sunt Elena, nora prietenei dumneavoastră Ladmila. Bună ziua, Elena. Nu ți-am recunoscut vocea din prima. Elisabeta a răspuns cu amabilitate. Știți, am avut un incident foarte neplăcut la sfârșit. Cu apartamentul? Da. Am auzit discuția pe care ați avut-o ieri cu Ladmila. Oricum, aveați perfectă dreptate în temerile dumneavoastră. Ce situație prostească! Este un mod foarte comun de fraudă și am povestit multor oameni despre asta. De ce nu m-a ascultat? Nu știu ce a apucat-o, probabil că au influențat-o cumva. Au tehnici speciale, știi, ceva de genul hipnozei. Ne distrag atenția, se răsfrâng asupra noastră și toate ne iau bătrânele la cald. Sună cam așa. Nu-mi amintesc ca Ladmila să fi fost de acord cu ceva rapid. Dar să înțeleg că nu mă sun doar ca să-mi împărtășești grijile tale. Da, aveți dreptate. Acum am ieșit cu poliția. Spun că e o situație foarte dificilă. În 2 săptămâni, nu cred că se va schimba ceva. Iar peste 2 săptămâni Ladmila va trebui să se mute. Bineînțeles, nu o voi băga cu forța în vreo pensiune, dar înțelegeți ce lovitură va fi pentru ea. Da, înțeleg. Ladmila și-a pierdut foarte mult cumpătul în ultima vreme, așa că da, nu trebuie să-și facă griji în privința asta. Știi, vino să mă vezi acum, am un fiu acasă, este avocat. Împreună, poate că putem găsi o soluție. Elena i-a mulțumit Elisabetei pentru ofertă și s-a repezit la ea. Nu o vedea prea des pe prietena soacrei sale. Cât timp soțul ei era în viață, se întâlneau doar la masa comună, după moarte mai des. Elisabeta locuia în apropiere și o dată pe săptămână venea să-și viziteze prietena. Dar în acele momente Elena nu era de obicei acasă. Dar chiar și în aceste întâlniri rare, Elena și-a format o impresie foarte bună despre femeie. Elisabeta era puțin mai tânără decât Ladmila și avea un caracter foarte diferit. Uneori, Elena se întreba cum de au putut deveni prietene 2 femei atât de complet diferite, Ladmila cea autoritară și Elisabeta cea bonomă și simplă. În același timp, amândouă erau destul de emotive și întotdeauna capabile să se apere pe ele însele și să-și apere drepturile. Când Elena a auzit că Elisabeta era gata să ajute, s-a bucurat. Da, nu avea niciun plan și să se aștepte ca o femeie în vârstă, deși era o avocată din trecut. Să aibă unul ar fi fost o prostie. Cu toate acestea, spiritul Elenei era mult mai calm. A ajuns repede la casa Elisabetei, care locuia la câteva străzi distanță de Ladmila. Urcând la etajul al 3-lea, a sunat la sonerie. Ușa a fost deschisă de un bărbat de vreo 40 de ani, îmbrăcat într-un cardigan tricotat și o cămașă albă. Bună ziua, am venit să o văd pe Elisabeta. A spus Elena un pic stânjenită. Da, intrați, vă așteptăm. Elena a intrat în apartament. Eu sunt Oleg, fiul Elisabetei, avocat. Încântată de cunoștință. A răspuns Elena și a intrat în cameră. Camera era mobilată luxos după standardele sovietice, cu un dulap de-a lungul peretelui. O mulțime de argintărie, un candelabru imens de cristal și 2 fotolii largi din piele. Pe unul dintre ele stătea Elisabeta. Ia loc, Elena, a arătat femeia spre fotoliul vecin. Oleg a intrat și el în cameră și s-a așezat pe un scaun din apropiere. Vă mulțumesc că ați acceptat să mă primiți, a spus Elena politicos. Ce pară ești străină.
Elisabeta a răspuns cu veselie. Atunci să trecem la treabă. Ai actele semnate de Ladmila sau le-ai dat pe toate la poliție? Nu, am lăsat doar copiile, totul am cu mine. Elena a scos un dosar din geantă și l-a înmânat Elisabetei. Aceasta din urmă, fără să se uite măcar la conținut, i l-a înmânat lui Oleg. Avem un profesionist aici. Lasă-l să rezolve, a spus sarcastic femeia mai în vârstă. De fapt, eu nu sunt un profesionist, a spus Oleg, studiind documentele. Sunt avocat penalist și nu știu prea multe despre astfel de contracte civile. Dar totul aici pare să fie corect la prima vedere. Am de gând să fac o fotografie și să o trimit unui coleg specializat în astfel de afaceri. Și chitanța. Uitați-vă la ea, vă rog. A cerut și Elena. Nu pot să spun nimic, pot doar să o dau unui expert în grafologie. Dar nu cred că ne-ar fi de folos, a răspuns avocatul. Iată la ce mă gândeam. A început să vorbească Elisabeta. De fapt, avem două opțiuni, civilă și penală. Pentru cea penală nu avem nicio pistă la prima vedere. Deci, dacă anchetatorul a fost interesat de caz, există un motiv pentru asta. Pe cea civilă, putem cere contestarea contractului, invalidarea înțelegerii. Noi nu putem. Oleg a întrerupt-o pe mama. Un coleg mi-a răspuns imediat. În general, nu avem piste să mergem nici pe cale civilă. Schema este cunoscută nu numai de noi. Acești escroci lucrau în orașul vecin. Spune că au fost abordați din toate părțile, i-au dat în judecată și au încercat să rezolve problema înainte de proces. Totul nu are niciun sens. Le pun pe bietele bătrâne să semneze toate documentele și atât. Ei bine, cu atât mai bine, spuse Elisabeta veselă. Îmi pare rău, de ce mai bine? Spuse Elena confuză. Și că nu avem decât varianta de a-i prinde în flagrant delict. Iar în cazul rezolvării cu succes a problemei, nu numai că vom reuși să restituim apartamentul soacrei tale, ci chiar să băgăm toată gașca la închisoare pentru o lungă perioadă de timp. Sună distractiv, dar ați spus chiar dumneavoastră că nu există piste. Asta doar la prima vedere. Elisabeta nu era descurajată. Trebuie să aflăm cât mai multe despre modul în care lucrează. Dar nu cred că o persoană ca Ladmila ar putea semna totul cu atâta calm. Așa este, nu ar semnat liniștită. Chiar și anchetatorii au spus că, de obicei, acești asistenți sociali fac fără chitanțe, cu promisiuni verbale. Totuși, a fost ciudat faptul că au reușit să o liniștească cu o singură chitanță, mai mult decât atât, care nu avea niciun fel de forță juridică. Deci, ea nu știa că chitanța nu are nicio forță juridică. A obiectat Oleg. Dragul meu, îți amintești bine Ladmila. Dacă această hârtie are forță, nu are, așa că ușor cu ea nu scapă. Așa e evident, avocatul își amintea de caracterul prietenei mamei sale. Așa că eu cred că trebuie să le scoatem la lumină, conchise Elisabeta. Cum vom face asta? Nici Elena nu a înțeles asta. Ba da, mă aveți pe mine, a exclamat Elisabeta. O femeie în vârstă și singură. Ea s-a uitat la Oleg. Ei bine, aproape singuratică. Victima perfectă pentru această bandă. Trebuie să le pun cumva pe urmele mele. Vor veni după apartamentul meu, așa că vom încerca să-i prindem la ceva. Mamă, stai, vorbești serios acum. Serios, Oleg, serios. Dacă va fi nevoie, veți fi în preajmă. Dar Elisabeta, a intervenit Elena. E foarte, foarte periculos. Poate că nu vă vor atinge, dar dacă vă aplică un fel de hipnoză și le dați și dumneavoastră apartamentul. Dar voi veți fi alături, dacă ceva veți interveni. Iar Oleg cred că poate aranja o supraveghere bună. Dar eu nici măcar nu știu.
Avocatul a ezitat. Ai alte opțiuni mai bune? A întrebat Elisabeta. Nu. Oleg a clătinat din cap. Dacă ar fi fost o altă femeie care stătea în locul tău, aș fi fost primul care ar fi sugerat o momeală. Deci asta e, nu vreau să aud nimic. E stabilit. Poate că ar trebui să implicăm poliția. A sugerat Elena. Nu ne vor ajuta. Tăie Oleg. Există un asemenea volum de muncă, încât nu le pasă de suspiciunile noastre. Atunci cum vom controla situația? Și dacă pur și simplu nu vom putea interveni la timp? Vom instala supraveghere video în apartament. A răspuns avocatul. Wow, aveți echipament special. Nu se instalează camere ascunse doar în emisiuni. Noi lucrăm într-un mod ceva mai simplu. Un telefon mobil obișnuit va fi o cameră ascunsă. Facem o convorbire video și punem un telefon în spatele seturilor pentru servire. De exemplu, astfel încât să iasă doar camera, iar din celălalt telefon privim și ascultăm. Simplu, legal și eficient. Wow! Elena a fost surprinsă de simplitatea ideii lui Oleg. Și ce ai vrut? A întrebat Elisabeta. Ei, avocații, sunt acum sub supraveghere, nu poți face nicio mișcare. Dar totuși, Elena era îngrijorată de prietena soacrei sale. Poate ar trebui măcar să-l sun pe anchetator. Părea un om deștept. Nu e nevoie, Elena. Spuse ferm Oleg. Vedeți acolo un manual de reguli, supraveghere, mandate. Vor perturba întreaga noastră operațiune și, în general, cel mai probabil ne vor trimite departe. Elena a suspinat greu. Trăise după reguli toată viața ei. Nu se implicase niciodată într-un asemenea comportament de amator. Nu avusese niciodată probleme cu escrocii sau cu poliția. Așa că femeia se simțea ca într-o telenovelă, doar că ea trebuie să joace unul dintre rolurile principale nu din proprie voință. Lasă-mă să-ți spun cum o să le punem pe urmele mele. A întrebat Elisabeta. În contract există o adresă și un număr de telefon. Elena a arătat cu degetul spre una dintre hârtii. Poate că puteți suna și să le spuneți că vecina v-a spus despre ei și că dumneavoastră, ca femeie singură, aveți mare nevoie de îngrijire. Bună idee, Elena. Oleg, dă-mi hârtia aia. Elisabeta și-a scos telefonul mobil. A format numărul și a așteptat să se facă legătura. Nu este disponibilă. Ciudat, poate că nu lucrează sâmbătă. A întrebat Elena. Nu cred, fiecare client valorează greutatea lui în aur. Astfel de birouri ar trebui să accepte apeluri 24 de ore pe zi. Ceva diferit. Poate că i-am speriat. Elena și-a amintit de călătoria ei de ieri la tânăra bătrânețe. Le-am promis că mă voi duce la poliție când am fost acolo ieri. Așa că s-au speriat și au decis să fugă din oraș. Acum e posibil. S-a întrebat Elisabeta. Dar dacă nu au reușit să împacheteze într-o zi? S-a alăturat Oleg conversației. Poate telefonul a fost deconectat, dar ei nu au avut timp să părăsească biroul. Nu vor să piardă un client care pe călduț și vine ea însăși. Ce vreți să spuneți? A întrebat Elena. Vreau să spun că trebuie să mergem imediat la ei. Elisabeta nu l-a lăsat pe fiul ei să răspundă. Toți trei s-au pregătit rapid și au coborât la mașina lui Oleg. 15 minute mai târziu erau deja acolo. Uite-o, uite-o! Elena arăta cu degetul spre o femeie cu o geantă care ieșea din centrul de birouri. Am vorbit cu ea ieri. Ei bine, atunci, uite, sunt pe cale să prezint un curs de măiestrie. A spus Elisabeta și era pe cale să coboare din mașină. Mamă, așteaptă! Oleg și-a oprit mama și a băgat mâna în torpedo.
De acolo și-a scos telefonul și a sunat-o de pe al său. Pune-le în buzunar pentru orice eventualitate. Elisabeta a luat telefonul și a ieșit din mașină. După ce s-a uitat în jur, s-a îndreptat spre aceeași femeie care plecase în direcția opusă de la centrul de birouri. Da, Elisabeta era plină de viață dincolo de vârsta ei. Cei 69 de ani ai ei puteau să-i dea un avans tinerilor nu doar fizic, ci și mental. Puțini oameni ar fi fost de acord cu o asemenea aventură. Și cine știe ce a motivat-o mai mult? Dorința de a-și ajuta prietenul aflat în primejdie sau interesul de a lua parte la o aventură periculoasă? Elisabeta a ajuns-o din urmă pe femeie într-un ritm alert, s-a ridicat, a gâfâit și a strigat-o. Scuzați-mă, vă rog. Ce s-a întâmplat? Femeia s-a întors. Mi-e atât de rușine să vă întreb asta, a spus Elisabeta cu o voce jalnică. Cred că m-am rătăcit. Am ieșit, am vrut să mă duc la compania de administrare. Cu totul am devenit bătrână. Aveți un telefon la dumneavoastră. Ați sunat la rude. Un telefon. Am un telefon, dar nu are rost. Nu am eu rude, toți s-au împrăștiat. M-au lăsat singură. Deci? Femeia s-a îngândurat. Ce mă voi face cu dumneavoastră? Vă amintiți măcar adresa? Îmi amintesc strada, dar nu și casa. Lăsați-mă să vă duc pe stradă. Poate vă amintesc locul. Oh, fiica mea, ești o salvatoare. Mulțumesc. Așteaptă-ți, nu am făcut nimic încă. Ce stradă? Maiakovski. Ajungem repede acolo. Femeia o luă pe Elisabeta sub braț. Haideți, mașina mea nu e departe de aici. Elena și Oleg se uitau din mașină. Ce să facem? Se îngrijoră Elena. Conducem cu grijă după ei. Oleg a schimbat vitezele și a condus ușor. Femeia a urcat-o pe Elisabeta în mașină, s-a urcat la volan și a pornit în direcția străzii Maiakovski, unde locuiau atât soacra Elenei, cât și prietena ei. Credeți că a mușcat momeala? Așa se părea. Oleg, păstrând distanța, a urmărit mașina escrocului. Această doamnă nu părea foarte caritabilă, nu voia să ajute așa, pur și simplu, mirosea momeala. Timp de 10 minute telefonul a fost tăcut. Elena și Oleg chiar au început să se îngrijoreze puțin, poate că se întrerupsese conexiunea. Dar oprindu-se pe strada Maiakovski, femeia a întrebat-o pe Elisabeta. Deci, vă recunoașteți regiunea? Ei bine, cunosc, fiica mea, cunosc. Lasă-mă să merg singură până la capăt. Nu, lăsați-mă să vă duc până la ușă. Elisabeta a început să-i explice femeii cum să ajungă la casa ei. Câteva minute mai târziu, mașina era acolo. Elena și Oleg au parcat într-o curte din apropiere. Acum nu te voi mai lăsa să pleci atât de ușor, a spus Elisabeta cu grijă. Intră, îți voi face o ceașcă de ceai. Cu mare plăcere, a spus femeia, conștientă în mod clar că își găsise ultima victimă în acest oraș. S-au îndreptat încet spre apartament. Ea pretindea că este o bătrână fragilă, așa că a încercat să se miște cât mai încet posibil. În apartament a așezat-o pe femeie pe un scaun și a mutat telefonul din geacă în buzunarul pantalonilor, pe care ea și Oleg îl puteau auzi tot, și s-a dus în bucătărie să facă ceai. Și ce-ați spus, nimeni din rudele nu are grijă de dumneavoastră? A întrebat femeia. Toți au plecat, nu le pasă de mine. Elisabeta inventase o poveste pe parcurs. Niciodată nu am cerut nimic, întotdeauna am făcut totul singură, fie că a fost vorba să merg la magazin, la clinică sau să fac rost de bani. Dar în ultimele luni am devenit foarte bolnavă. Îmi cedează picioarele, iar acum și capul. Cum te numești, fiică? Irina.
Cred că sunteți foarte norocoasă că mi-ați întâlnit astăzi. Da, mi-ai fost de mare ajutor. Nu știu cum să te mulțumesc. Și nu e singurul motiv. Acum veți dori să mă mulțumiți și mai mult. Elisabeta și-a făcut o expresie nedumerită pe față. Irina a continuat. Adevărul este că eu lucrez pentru o organizație socială. Ajutăm bătrânii singuri și le asigurăm o bătrânețe decentă. Ce bună ești, fiică! Cum faceți asta? E simplu, vă oferim un loc într-o pensiune minunată, pe malul râului, cu vedere la pădure. Renovări frumoase, personal grijuliu. Și cel mai bun lucru. Nu va trebui să faci nicio plată lunară. Veți avea o asistentă personală, ajutor constant, controale, practic tot ce vă doriți. Spui așa de frumos. Dar nu am economii. Totul se duce la medicamente. Nu va trebui să plătiți nimic, vă spun eu. Dar veți avea un beneficiu. Să recunoaștem, bineînțeles că vor fi beneficii. În primul rând, astfel de organizații sunt susținute de stat, există niște beneficii pentru activitățile caritabile. Și în al doilea rând, spuneți-mi, ce aveți de gând să faceți cu apartamentul dumneavoastră? Nu am niciun plan. Voi aștepta până voi muri, iar acesta va fi transmis unuia dintre copiii și nepoții mei. Unul dintre copiii care v-au lăsat aici. Nu vă vizitează și nu vă ajută în niciun fel. Haide! Sunt copii până la urmă. Așa stau lucrurile. Bătrânii mor, lasă bunuri copiilor, oricare ar fi ei. Sunteți un om de aur, bunico. Dar eu am o idee mai bună. Organizația noastră vă va ajuta să vindeți acest apartament cu profit, iar banii vor fi folosiți cum doriți. Puteți să le dați o parte din el copiilor, o parte să le puneți deoparte, să plecați într-o călătorie sau să le cheltuiți pe un tratament medical în străinătate. Noi vă putem ajuta să organizați toate acestea. Oaspeții noștri sunt tratați în Israel, Germania și în întreaga lume. Ar fi minunat. Bineînțeles, la vârsta mea, nu pot călători, dar măcar îmi voi ajuta copiii. La televizor se spune că e criză acum. Eu însă m-am gândit la un moment dat să-mi vând acest apartament. De ce o femeie în vârstă are atâtea camere, dar mi-a fost frică să mă ocup de acești foarte, cum sunt ei. Agenți imobiliari. Și aici, dacă o faceți dumneavoastră. Bineînțeles că o facem noi. Și o să fiu sinceră cu dumneavoastră imediat. Acesta va fi al doilea beneficiu al nostru. Câteva procente din vânzare vor merge către organizația noastră socială. Aci bani vor merge exclusiv pentru a ajuta bătrânii care sunt la fel de singuri. Ei bine, la sfârșitul vieții, pot face o faptă bună. Care sfârșit? Considerați că abia ai început. Ai reușit să mă faci fericită, copile. Ce trebuie să fac pentru asta? Să semnez niște documente. Să vin la voi. Nu e nevoie să căduceți nicăieri. Astăzi va veni la dumneavoastră unul dintre lucrătorii noștri, vă va spune totul, vă va pregăti toate documentele și vă va arăta ce trebuie să semnați. Tot ce trebuie să faceți este să vă pregătiți pașaportul, iar noi ne ocupăm de restul. Mă bucur foarte mult pentru dumneavoastră. Sunteți foarte norocoasă astăzi. Când vine? Chiar acum? Nu, veți fi acasă între orele 17 și 18. Unde ar trebui să mă duc? Bineînțeles că mă voi fi. Atunci va veni un tânăr de la organizația noastră să vă vadă. Femeia și-a luat rămas bun de la Elisabeta și a plecat. Oleg și Elena au așteptat până când ea a ieșit pe ușă. Am coborât din mașină. Aveau la dispoziție 3 ore pentru a pregăti operațiunea. Au urcat în apartamentul Elisabetei. Mamă, chiar ești ceva! Oleg a admirat munca de actriță a Elisabetei.
Măiestrie, să știi. A răspuns cu modestie femeia în vârstă. Uitați-vă, toate acestea sunt minunate, desigur, dar avem un plan de acțiune specific. A întrebat Elena. Iată ce vom face acum. Oleg s-a plimbat prin cameră, examinând fiecare colț al acesteia. Cred că vom instala camera aici. El a arătat spre compartimentul central al unui dulap lung, care avea cristal venețian pe el. Am doar o husă albă pentru telefonul meu. Nu cred că va fi vizibil. Atunci va trebui să mutăm puțin fotoliul și pe celălalt. Cu o mișcare ușoară, Oleg a mutat fotoliul pe jumătate într-o parte, apoi s-a îndreptat spre măsuța de ceai și a așezat-o exact în centrul dintre ele. Acum, atât masa, cât și fotoliul urmau să fie vizibile pe cameră. Mamă! Oleg se întoarse spre Elisabeta. Va trebui să ne asigurăm că toate problemele legate de acte sunt rezolvate la această masă. Și, în general, încearcă să nu ești în vizorul camerei. Am înțeles. Spuneți-mi, veți folosi documente reale. Și dacă au timp să întocmească ceva. S-a îngrijorat Elena. Ce alegere am? Alte pașapoarte nu le am și copii false, știi, este periculos. Cred că principalul lucru în afacerea noastră este credibilitatea. Ei nu ar trebui să aibă nicio idee că ceva nu a mers bine. Și nu vă faceți griji pentru mine, cu siguranță pot citi documentul înainte de a-l semna. În regulă, să spunem că totul merge bine. Elena a decis să construiască o situație posibilă. Va începe să vă vorbească despre serviciile sale, vă veți preface că sunteți foarte interesați, că sunteți impresionați. Apoi va scoate un contract și vă va cere să semnați. Ce urmează? Nu va fi atât de repede, Elena. Apoi voi începe să-l torturez cu tot felul de întrebări. Sunteți croci. Cu cât vor vinde apartamentul? Și dacă vor mai arăta și alte documente? Oleg s-a alăturat conversației și a început să gândească întrebări pentru mama mea. Apoi puteți intra în sfera domestică, începeți să-l agasați pe acest om cu întrebări personale, cum este soția, cum sunt copiii, treceți la discuții despre ultimele noutăți. În general, Elena, sarcina mamei va fi să-l irite. Vedeți, atunci când un bărbat este iritat, are mai puțin control asupra lui însuși și poate începe să facă greșeli. Exact. Elisabeta a fost de acord cu fiul ei. Iar punctul culminant al întregului spectacol va fi semnarea contractului. El își va scoate bucata de hârtie și eu voi trece de la statutul de bătrână enervantă la cel de avocat experimentat. Îl voi întreba direct de ce scrie aici că este vorba de un act de donație, ci nu vânzare-cumpărare. El va începe să inventeze scuze și ne vom agăța în ele, pentru că totul va fi filmat. E foarte interesant. Elena a ascultat cu atenție planul. Dar cum veți scăpa de semnarea contractului? Doar nu-l veți semna. Bineînțeles că nu-l voi semna. O să mă prefac că sunt bolnavă de inimă și o să cer să cheme o ambulanță. Cred că în acest moment se va speria și va fugi. Nu mai are nevoie de alți martori. Și nu va vrea să le explice doctorilor cine este, cum s-a întâmplat. Dar nu ăsta e tot planul. Să presupunem că, printr-un miracol, mă face să semnez această hârtie. Cu siguranță vor fi 2 cești de ceai pe masă. Biata gazdă este pur și simplu obligată să ofere băuturi distinsului ei oaspete. După ce voi semna, voi răsturna cu stângăcie ceștile pe hârtie. Și cu o mișcare ușoară a mâinii mele, contractul va fi transformat într-o cârpă mototolită. Dar în cele din urmă, voi vă veți gândi la ceva. Cred că veți face că el să nu plece departe cu actul. Doar nu exagerați. Dar, Elena, ești calmă acum. Da, sunt impresionată. Ei bine. Veselă, spuse Elisabeta.
Atunci tu și Oleg va trebui să coborâți în mașină până la ora 5 și să vegheați din ea fața intrării. Probabil că voi da o fugă până la soacra mea în timpul ăsta, pentru că a fost acolo toată dimineața de una singură. Du-te! Sper că știi că e mai bine să nu-i spui. A precizat Elisabeta. Bineînțeles că înțeleg, a spus Elena și a început să se îndrepte spre ușă. A părăsit intrarea și s-a îndreptat spre casa Ladmilei. Elena era plină de sentimente contradictorii. Pe de o parte, era foarte importantă pentru ea, era curioasă să ducă problema până la capăt pentru soacra ei, dar pe de altă parte, era foarte îngrijorată pentru Elisabeta. La prima vedere, această femeie în vârstă dădea impresia de a fi cât se poate de încrezătoare, cineva care nu se temea nici măcar de întâlnirea cu escrocii. Cu toate acestea, Elisabeta nu era deloc tânără, prea multe lucruri puteau merge prost în această privință. 10 minute mai târziu, Elena era deja acolo. În cameră se auzea din nou televizorul, iar Nora și-a dat seama că soacra ei se calmase puțin de ieri. Ladmila, cum vă simțiți? A întrebat Nora cu grijă. Păi bine, Elena, de ce întrebi? Dar mi s-a părut că erați foarte îngrijorată pentru ziua de ieri. Elena a fost surprinsă de întrebarea soacrei. Știi, nu mă amintesc prea bine ziua de ieri. Și cu același calm a spus Ladmila. Cum să nu vă amintiți? Cum rămâne cu afacerea cu apartamentul? Nu îmi amintesc asta. În curând voi locui într-o pensiune, Elena. În sfârșit vei scăpa de mine. Nici vorbă de așa ceva. Elena nu și-a dat seama imediat ce se întâmpla. Soacra ei nu mai avusese niciodată o pierdere de memorie, nici măcar după accidentul ei cerebral. Nu sunteți amețită, coordonarea e bună. Îți spun că nu e nimic în neregulă cu mine. Elena s-a dus în bucătărie, a închis bine ușa și a format numărul de telefon al prietenei soacrei sale. Alo, Elisabeta. E ceva în neregulă cu Ladmila, nu-și amintește ziua de dinainte, doar frânturi. Se bucură că a primit un loc la o pensiune. Așa mă gândeam și eu. A exclamat Elisabeta. Ladmila nu putea să se dea așa ușor. Ei turnau ceva, dar asta o face cu atât mai interesantă. În general, cum se simte? În rest, pare să fie bine. Ei bine, atunci nu voi muri. Nu-ți face griji, Elena, totul se va rezolva. Elisabeta a închis. Elena a devenit și mai îngrijorată. Acum, pericolul pentru sănătatea bătrânei nu era presupus, ci mai mult decât real. Elena nu putea părăsi situația atât de ușor și, după ce s-a gândit puțin, a format numărul de telefon al investigatorului Mihail. Tovarășe capitan, bună ziua, sunt Elena. Ne-am întâlnit în această dimineață. Da, v-ați amintit ceva. Capitanul a recunoscut-o imediat pe Elena. Nu, a intervenit ceva. Oricum, soacra mea începe să aibă o problemă de memorie. N-am mai văzut-o niciodată așa. Cred că a fost drogată aseară. E interesant. Trimiteți-o la clinică pentru un test de sânge. O să aranjez să fie făcut rapid. Dar asta nu e tot. Prietena soacrei mele și cu mine am decis să mărim baza de probe. Astăzi va avea un contract de la aceeași organizație, iar întregul proces va fi filmat pe cameră. Bineînțeles, această femeie nu va semna niciun contract. V-ați ieșit din minți. Mihail a întrerupt-o pe Elena. Ce joc de detectiv amatorcesc! Tovarășe capitan! Nu am avut de ales. Timpul este scurt, apartamentul va fi luat în curând. Din cauza asta puneți în pericol viața unui alt om. Capitanul a tăcut o vreme. În regulă, la ce oră aveți acest eveniment? Angajatul ar trebui să ajungă între orele 17 și 18. La naiba atât de repede. Sunt plecat din oraș acum.
Nu am cum să ajung până la ora 17. Voi încerca să ajung până la ora 18. Care e adresa? Maiakovski, blocul 35, apartament 12. Am notat. Așteptați, aveți grijă. Ei bine, poate puteți trimite pe cineva. Nu, asta e imposibil. Din ce motive? Pe scurt, încercați să întârziați procesul cât mai mult posibil. Elena s-a simțit puțin mai liniștită după această conversație. Acum, Elisabeta ar avea cel puțin o asigurare în persoana anchetatorului Mihail. Elena s-a uitat la ceas. Ceasul arăta ora 13. A decis că era necesar să o ducă pe Ladmila la examinare. Dacă rezultatele analizelor arătau că în sângele ei se aflau anumite substanțe, acesta ar fi fost un motiv de fier pentru ca poliția să intervină. Fără să stea pe gânduri, Elena a chemat un taxi și a intrat în cameră. Ladmila, vă amintiți că medicul de circumscripție mi-a vorbit odată despre un test de sânge special pentru diagnosticarea complexă a anemiei. Elena a decis să se agațe de cuvintele recente ale medicului care venise să o vadă pe soacra ei. Bineînțeles că mă amintesc. De asemenea, costă o mulțime de bani. Sper că nu-mi vei cere să o fac. Da, exact asta voi face. Numai că nu trebuie să plătești o grămadă de bani pentru asta. E o promoție în desfășurare chiar acum. Până la ce dată este promoția? Până astăzi. De ce nu ai spus nimic în tot acest timp? Haide, să mergem. Elena știa că Ladmila nu va rata ocazia de a face un test gratuit, de care nu prea avea nevoie. 5 minute mai târziu, taxiul a oprit și Elena și soacra ei au plecat spre clinică. Ambuteiaje aproape nu erau într-o zi liberă. Și în 15 minute mașina era deja acolo. Elena a dus-o pe Ladmila la policlinică. A așezat-o pe o masă pe coridor și a venit ea însă și la ghișeul recepției. Foarte încet, pentru ca soacra ei să nu audă nimic, a întrebat. Bună ziua, unde să mergem pentru un test de sânge? Care? A întrebat sever fata. Cum pot să spun? Elena nu s-a putut gândi la o formulare pentru diferite substanțe. La detectarea diferitor substanțe. Poftim. Fata nu a înțeles imediat ce voia Elena de la ea. Sunteți de la anchetator. Ați fi spus-o imediat, am fost avertizată. Da, mergeți direct pe coridor până la cabinetul 14. Elena și Ladmila au ajuns în laborator. Ascultă, de ce nu se face coadă la această atracție de o generozitate fără precedent? S-a întrebat soacra mea. Astăzi este sâmbătă, ultima zi, iar bătrânii nu lucrează. Și iată că erau în zilele lucrătoare. Iar Elena a găsit scuza convingătoare. Din fericire pentru ea, lucrătorul medical care făcea testul era tăcut și, în mod surprinzător, Ladmila nu a pus întrebări inutile. După o analiză rapidă, au ieșit pe coridor pentru a aștepta rezultatele. Doar 10 minute mai târziu, lucrătorul medical a ieșit și a înmânat în tăcere hârtia Elenei. Dar ce este? A întrebat Ladmila. Nu pot să văd nimic fără ochelari. Elena și-a trecut ochii peste cifrele inexplicabile. Totul pare să fie în ordine. În sfârșit a ajuns la ultimul rând, unde era scris cu litere îngroșate. Nu s-a găsit. Da, totul este perfect normal. Haideți, vă chem un taxi. Elena nu știa dacă să fie fericită sau nu. Era ca și cum acum nu mai era nevoie să se îngrijoreze nici pentru sănătatea soacrei, nici pentru sănătatea Elisabetei. Dar acum nu era clar ce să se ia de acești escroci, ce să-i arate anchetatorului Mihail. Totul depindea de operațiunea de astăzi, care era la mai puțin de o oră și jumătate. Taxiul a mers și el repede spre casa Ladmilei. Elena și-a condus soacra la apartament. O voi suna pe Elisabeta să mă laud.
A spus Ladmila cu mândrie, intrând în cameră. Sau poate că nu trebuie. Elena nu a avut timp să o avertizeze pe Elisabeta în legătură cu examenul. Iar apelul soacrei sale ar putea provoca unele neînțelegeri. Pur și simplu nu va avea timp, astăzi este ultima zi. Da, ai dreptate, ar fi trebuit să sun mai devreme. De ce se anunță atât de târziu despre ofertele lor? Elena nu a răspuns la această întrebare, ci doar a avertizat-o pe Ladmila că va trebui să iasă din nou seara. Unde te-ai dus atât de des? Mereu ai stat acasă în weekend, iar aici alergi încoace și încolo. A întrebat-o soacra ei cu incredulitate. Am o prietenă care a venit de la Moscova, am fost la facultate împreună. Așa că i-am arătat orașul nostru. Da, orașul nostru va fi foarte interesant pentru ea după Moscova. A spus Elisabeta cu sarcasm. Ei bine, du-te liniștită, nu-ți face griji pentru mine, îmi pregătesc singură cina. Elena s-a bucurat că soacra ei era într-o dispoziție bună. După ce a mai așteptat încă o jumătate de oră, s-a pregătit și s-a dus acasă la Elisabeta. Ea și Oleg se înțeleseseră să se întâlnească cu puțin înainte de ora 17. Când a ajuns la casă, a văzut că Oleg stătea deja în mașină. Părea foarte încordat. Desigur. Nu mai era mult până când mama lui avea să o lase pe escroacă să intre în apartamentul ei. A deschis portiera mașinii și s-a așezat pe scaunul din față. Dar cum rămâne cu Ladmila? Mama mi-a spus că ai sunat-o. A întrebat Oleg entuziasmat. Totul este în regulă, am dus-o la laborator, nu s-a găsit nimic. Oleg a suspinat, ușurat. Au stat în tăcere câteva minute până când Elena nu a decis să-l avertizeze pe avocat. L-am sunat totuși pe anchetator, care a spus că probabil va ajunge până la ora 6. Poftim. Dar v-am rugat. Elena ar putea interfera cu întreaga operațiune. Ce trebuia să fac? Poate că viața Ladmilei era în pericol. Trebuia să sun pentru a aranja o evaluare. Nu știam atunci că nu se va găsi nimic. Am avertizat și despre Elisabeta. Bine, poate că aveți dreptate. Oleg s-a sprijinit de volan și s-a gândit. Era deja ora 17 pe ceas. Elena s-a uitat la telefon, care era atașat de panoul din fața al mașinii. Era o panoramă a sufrageriei Elisabetei. Femeia stătea liniștită într-un fotoliu și răsfoia un ziar. Oleg se uita cu atenție la intrarea în casă. Trecuseră 10 minute, dar nimeni, care arăta ca un asistent social, nu intrase acolo. După ce a mai așteptat încă 5 minute, Elena a decis să rupă tăcerea tensionată. Oleg, spuneți-mi, nu știu de ce am vrut să pun această întrebare de la bun început. Cred că este importantă pentru mine. L-ați cunoscut pe soțul meu Igor. Elena a vrut să rupă pauza stânjenitoare și nu s-a gândit la nimic mai bun decât să-i vorbească lui Oleg despre al său, care plecase cu un an în urmă. Nu știa aproape nimic despre viața soțului ei. Despre prietenii lui îi văzuse doar pe unii dintre colegii de serviciu. Și asta era tot. Bineînțeles. El și cu mine am fost prieteni când eram copii, părinții noștri locuiau pe aceeași stradă și mamele noastre încă mai locuiesc acolo. Și apoi ce s-a întâmplat, de ce nu ați mai comunicat? Am crescut, am devenit cu toții atât de importanți, serioși, toți în afaceri, cu familiile noastre. Nu a mai fost timp pentru prietenie. Cred că asta se întâmplă cu mulți oameni. Apoi am plecat să lucrez în America și m-am întors aici doar foarte rar. Aici nu am avut practic niciun contact cu nimeni, cu excepția mamei mele. Nu am aflat imediat despre moartea lui Igor. Mama m-a sunat abia 2 zile mai târziu, așa că nici măcar nu am avut timp să zbor la înmormântare. Și acum, curând veți zbura din nou. Nu, firma de avocatură pentru care lucram acolo a dat faliment.
Așa că am decis să mă întorc aici. Sunt în practică privată aici de 6 luni. M-am gândit că va fi plictisitor după America. Dar, după cum vedeți, Oleg a zâmbit. Nu mă plictisesc, doar că mă plătesc mai puțin, dar e mai ieftin să locuiești aici. Nu vă poți plictisiți cu noi. Și mama mi-a povestit uneori despre dumneavoastră, apropo. A spus entuziasmat Oleg. Ce tot vorbiți? Despre mine. Se însăfleți și Elena. Da, mi-a povestit despre dumneavoastră. Lucrul uimitor este că Nora nu doar și-a abandonat soacra, ci a început să locuiască cu ea și să aibă grijă de ea. Mai ales că mă amintesc de firea autoritară a Ladmilei. Dar despre ce vorbiți? E singură, nu puteam să fac altfel. Aveți dreptate în ceea ce privește caracterul ei, desigur, nu este ușor. Dar ea a făcut atâtea pentru Igor și pentru mine la vremea ei, încât îi voi fi recunoscătoare pentru tot restul vieții mele. Așa că încerc să ignor glumele și să-mi fac doar datoria. Aveți o inimă de aur. Nu-mi pot imagina că fosta mea soție o va ajuta pe mama mea dacă mi s-ar întâmpla ceva. Știți, când trăia Igor, nici eu nu-mi pot imagina să trăiesc cu Ladmila. Elena a zâmbit. Și apoi, după cum vedeți, nu s-a întâmplat nimic. Așa că în zadar o acuzați pe fosta soție. Nu, acolo totul a fost clar de la început. Oleg a zâmbit și el voia să continue ceva, dar se pare că i s-a părut că ar fi lipsit de delicatețe să discute despre fosta lui soție. Este imposibil să determini dinainte cum se va comporta o persoană într-o situație dificilă. Dacă cineva ne-ar fi spus fiecăruia dintre noi acum 3 zile ce vom face acum, nimeni nu ar fi crezut. Dar iată cum decurge viața. Nu aș fi crezut niciodată că voi încerca să prind infractori. Nici eu. Noi, avocații, suntem de obicei un pic de partea cealaltă, nu ar trebui să prindem infractori, ci să-i protejăm pe cei suspectați de infracțiuni. Un lucru de care nu m-am îndoit niciodată în legătură este Elisabeta. Ea va veni în ajutorul oricui, oricând. Da, mama se descurcă bine, continuă să facă treabă bună. Îmi fac griji, desigur, în legătură cu entuziasmul ei tineresc, dar ea trăiește pentru asta. Cred că fără aventură și-ar pierde interesul pentru viață. Trebuie să fi intrat în ea. Baroul, dar și cazurile penale. Nici nu sunt lipsite de aventură. Posibil. Dar sunt o persoană mult mai calmă în viață. Semăn mai mult cu tatăl meu, cred. Mama nu a acceptat imediat alegerea mea de a fi avocat. Îmi tot spunea că aș putea apăra tot felul de infractori. Și ce i-ați spus? I-am spus ceea ce i-ar fi spus orice avocat profesionist. Nu apărăm infractori, apărăm justiția. Un om poate fi acuzat pe nedrept de ceva ce nu a făcut. Atunci noi venim în ajutor. Dar prea des infractorii sunt arestați la locul crimei. Încă luptați pentru aceste cazuri. De exemplu, i-ați apăra pe angajații acestui birou care au luat apartamentul Ladmilei. Puneți niște întrebări dificile, Elena. Îmi pare rău dacă am spus ceva ce nu trebuia să spun. Nu-i nimic. Nu pot răspunde la această întrebare. Bineînțeles, nu le voi lua apărarea acestor ticăloși. Chestia e că am un interes personal aici. La urma urmei, acești oameni au înșelat-o pe mama tovarășului meu mort și o vor înșela și pe mama mea. Și când există un interes personal, etica avocațială ne interzice să ne ocupăm de această chestiune. Elena s-a lăsat pe spate pe scaun și s-a întrebat, dar nu despre etica avocatului, ci despre Oleg. Îi plăcea modul lui de a răspunde la întrebări, felul lui calm și judicios de a răspunde. Îi găsea ceva în comun cu soțul ei, Igor, și pentru câteva secunde Elena chiar a crezut că începe să-l placă. Dar aceste gânduri au fost întrerupte de Oleg însuși.
Elena, uite, a spus el și a arătat spre intrare. În picioare, lângă interfon, se afla un tânăr în costum cu o geantă de piele. Cred că este clientul nostru. Poate doar un vecin. Elena s-a uitat la transmisia din apartament. Oricum ar fi, suntem pe cale să aflăm. Câteva secunde mai târziu, Elena a auzit interfonul sunând prin telefon. Elisabeta s-a ridicat de pe scaun și a ieșit pe coridor. Bună ziua, reprezint Fondul Social pentru Persoanele Singure. Angajatul nostru ne-a povestit totul despre dumneavoastră. Microfonul telefonului întins în setul pentru servire abia dacă a ajuns pe coridor, dar unele frazele din mașină se auzeau. Elisabeta nu l-a ținut pe escroc la ușă și l-a invitat imediat înăuntru. Vă aștept aici, sunt pe nervi de 20 de minute. Femeia a reintrat în caracterul unei bătrâne fragile și neliniștite. Îmi pare rău, am multe de făcut, trebuie să mă plimb și să ajut pe toată lumea. Pe un ton amabil, angajatul și-a explicat întârzierea. Am înțeles. Trebuie să aveți mulți oameni ca mine. Destui, dar nu poți să dai locuri într-o pensiune la toată lumea, știți. Așa că sunteți foarte norocoasă. Nu știu de ce am parte de așa fericire. Oh, așa e, nici măcar nu v-am oferit ceai. Dar de la ceai nu voi refuza. Elisabeta s-a dus în bucătărie. Oleg și Elena au început să-l urmărească atent pe escroc. Un tânăr cu aspect modest, cu ochelari și păr coafat, a început să se uite prin apartament. La un moment dat s-a apropiat de dulap, probabil pentru a evalua serviciul. Elena se gândea deja că acum ne va observa cu camera pornită și că acesta va fi sfârșitul operațiunii. Dar nu, după ce s-a uitat la platou timp de aproximativ 10 secunde, tânărul și-a îndreptat privirea spre altceva. Iată-mă! Elisabeta a intrat în cameră cu o tavă pe care se afla un ibric și 2 cești. Ce gazdă grijulie sunteți! Păi, de ce să nu ai grijă de un oaspete atât de scump? După cum spui, numele tău este... Alexei, sunt asistent manager junior. Ce om matur ești, doar un asistent junior. Elisabeta a început să-și pună în aplicare planul de a pune presiune psihologică asupra escrocului. Dar de ce? Sunt încă un om tânăr. Vi se pare așa? Tinerețea este, știți, o clipă, înainte să-ți dai seama, ești bătrân. Așa că trebuie să muncești mai mult. Iată și lucrez. Vocea escrocului a devenit mai puțin amabil. Să trecem la subiect, atunci. Am nevoie de pașaportul. Poftim, l-am pregătit, așa cum ați cerut. Elisabeta a arătat spre masa pe care se afla pașaportul. Luați loc, bărbatul s-a așezat pe fotoliu, a scos câteva hârtii și a început să răsfoiască pașaportul. Aha, Elisabeta, ăsta este. Da. Și tu, Alexei, ce răsfoiești acolo? Statutul de familie să-l verifici vrei. De ce am nevoie de statutul dumneavoastră de familie? Probabil că bărbatul voia să obțină informații despre rudele femeii în vârstă. Atunci de ce îl răsfoiai? Continua Elisabeta la fel de entuziasmată. Căutam adresa. Îmi trebuie adresa corectă. Puteai să mă întrebi pe mine. Ce de căutat? Nu-mi știu adresa. Îți spun eu cum facem. Elisabeta începuse de curând să-l distragă pe escroc cu profesionalism. Camera de filmat nu a putut surprinde privirea lui Alexei, dar din gesturile sale reieșea clar că era cu adevărat sătul de ceea ce se întâmpla. Elisabeta, vă implor, nu mă întrerupeți. Apropo, acesta este un document important. Lasă-mă să văd. Femeia a smuls foaia din mâinile lui Alexei. Wow, un act de donație. Vă fac cadou acest apartament. Vă rog, nu vă grăbiți. A luat bărbatul documentul înapoi. Așa trebuie să fie.
Nu vă faceți griji, ca să nu mai așteptați actul. Și 2 săptămâni mai târziu, erați deja la pensiune. Oh, deștept! Foarte deștept! Numai că am auzit la televizor că vânzarea poate fi înregistrată în 9 zile. Și ar trebui să vă uitați mai puțin la televizor. Spuse iritat bărbatul. De ce țipi la mine? Bătrână bunicuță, ea nu înțelege totul deodată. Eu doar completez lucruri foarte importante, iar dumneavoastră. Și iată-vă cu comentariile dumneavoastră inutile. Unde sunt actele pentru apartament? Dar există un certificat de la registratură sau un certificat. Iar Irina mi-a spus că e nevoie doar de pașaport. Credeți că vom solicita un apartament fără documente? Probabil că a uitat să vă spună. Iar eu nu știu unde sunt aceste documente. Elena a fost întreruptă de sunetul telefonului. Era anchetatorul Mihail la telefon. Ea a preluat apelul cu un deget tremurând. Da, aici. Grozav, e un Opel roșu pe alee, îl vedeți. Da, vă rog să vă așezați lângă el. Elena a luat telefonul și s-a întors spre Oleg. Investigatorul este pe cale să ni se alăture. Câteva minute mai târziu, ușa din spate a mașinii s-a deschis și Mihail a intrat în ea. Ce aveți de gând să faci aici? A întrebat el supărat. Supravegheam apartamentul. Elena a arătat cu degetul spre camera de luat vederi. Acum așteptați, cred că cel mai interesant lucru începe. În apartament între timp, bărbatul a explicat cu emoție cum arătau documentele apartamentului. După 5 minute de explicații, Elisabeta a renunțat. Ah, mi-am amintit, sunt în cealaltă cameră. Acum, Alexei, așteaptă, îți aduc totul. Elisabeta s-a ridicat și s-a târât încet în cealaltă cameră. Bărbatul s-a uitat la ea, apoi a scos din geantă o sticlă închisă la culoare, a deschis-o și a turnat câteva picături în cana femeii. Oleg și Elena nu și-au dat seama imediat că trebuiau să fugă, pentru a o salva pe Elisabeta, dar investigatorul a reacționat instantaneu. Bine, să mergem repede. Toți 3 au coborât din mașină și au fugit spre intrare. Oleg a apăsat cheia de la ușa de la intrare și apoi de la apartament. Rămâneți cu toții unde sunteți. Nimeni nu mișcă. A strigat Mihail și, cu o mișcare abilă, l-a trântit la pământ pe escroc. Gata, cănile, nu atingeți fiola cu mâinile. Acum experții vor veni aici să rezolve problema. În consecință, i-a pus cătușele lui Alexei și a raportat incidentul prin telefon la departament. Mamă, nu ai băut ceai din această ceașcă? A întrebat Oleg cu îngrijorare. Nu, bineînțeles, mi-am dat seama imediat că acest ticălos vrea să profite de absența mea. Deci a fost o înscenare. A șuierat bărbatul întins pe podea. Dar nu-i nimic, nu puteți dovedi nimic. Bineînțeles că nu putem. Oleg a scos telefonul din platou și a oprit înregistrarea. Cât încă mai putem? Tovarășe anchetator, vă rog să atașați la dosar caseta de la acest aparat. Așa vom face. Mihail a luat telefonul pentru el în 10 minute. Grupa operativă era deja la fața locului, iar escrocul a fost dus la secție. Expertul a pus cupele și fiola în valiză. Ofițerii au interogat pe scurt pe toți martorii la cele întâmplate. Au acționat rapid, se pare că au fost multe apeluri astăzi. După ce echipa a plecat, anchetatorul a decis să rămână în apartament și să interogheze pe toți în detaliu. Elisabeta și Elena stăteau în fotolii. Oleg a adus scaune de bucătărie pentru el și pentru investigator, dar Mihail nu s-a așezat. Mai întâi a privit imaginile filmate de cameră în fragmente, apoi s-a dus la fereastră, s-a gândit și s-a întors spre persoanele care stăteau acolo. Ei bine, cetățeni detectivi, permiteți-mi să vă pun câteva întrebări.
În consecință, i-a privit pe toți cu atenție și s-a oprit asupra lui Oleg. A fost ideea dumneavoastră despre telefon? Da. A răspuns Oleg și și-a coborât ochii. Probabil că s-a gândit că anchetatorul va începe să-i țină o prelegere despre ilegalitatea supravegherii secrete. Original. L-a felicitat Mihail pe Oleg. Știți, pentru prima dată în cariera mea, sunt mândru de Barrow. Cu astfel de dovezi, nu pot scăpa. Apoi și-a îndreptat privirea spre Elisabeta. Și dumneavoastră? Cum ați îndrăznit să faceți asta? E plictisitor să stai fără să lucrezi, tovarășe capitan. Răspunse calm Elisabeta. Iar faptul că folosesc anumite substanțe, mi-am dat seama de la bun început. Sunteți o femeie foarte curajoasă. A spus Mihail cu o voce dreaptă, apoi a tăcut o vreme și a continuat nedumerit. Un singur lucru nu pot să înțeleg. Cum au putut folosi metode atât de dure nu puteau fi prinși nici în departamentul nostru, nici în alte orașe. La urma urmei, să te ocupi de apartamente este una, să otrăvești persoane în vârstă cu o substanță necunoscută este cu totul altceva. Cred că știu despre ce este vorba, a spus timid Elena. Înainte nu foloseau metode atât de crude. Nu vă înțeleg. Atunci de ce, la ultimele 2 escrocherii, s-au hotărât brusc să se apuce de otrăvit? A întrebat Mihail. În primul rând, nu este o travă, ci un fel de sedativ, care slăbește atenția și memoria, iar în al doilea rând, cred că aveau această fiolă cu ei la fiecare tranzacție, pentru orice eventualitate, ca un plan B. Doar că înainte au dat peste bătrânele liniștite și naiv, care erau cu adevărat singure și nefericite și erau fericite pentru orice ocazie de a-și asigura o bătrânețe decentă. Și de a-și ajuta rudele îndepărtate. Era de ajuns să vorbească cu ele, să le convingă să renunțe la apartamentul lor. De aceea, escrocii nu trebuiau să pună nimic în ceai, totul se întâmpla de la sine. Dar aici au intrat mai întâi în bucluc de Ladmila. Trebuie de la ușă a început să-i chinuie punându-le întrebări și devenind sarcastică. Nu este clar cum i-a lăsat să intre în apartament. Cred că aici escrocii au folosit un truc psihologic. Anchetatorul a întrerupt-o pe Elena. Este puțin probabil ca din prag să fi început să mestece ceva despre apartament, despre caritate, ajutor, program social, guvernamental. Dar asta este, au început să o călărească, iar odată ce au intrat deja în apartament, au trecut la treabă. Poate că da. Elena a fost de acord. Oricum, le-a luat mult timp să se descurce cu manifestările de caracter ale Ladmilei. La început au ajuns la această nefericită chitanță. Se pare că nu a ajutat. Apoi escrocii și-au amintit că există un plan B și au turnat conținutul fiolei undeva. Adormind vigilența soacrei mele. Elisabeta, folosindu-și talentul de actriță, a reușit să reproducă situația. Mai întâi l-a presat pe bărbat cu întrebări, rănindu-i miza. A reușit să le enerveze, făcându-le să reia metoda deja încercată pe Ladmila. Bravo, Elena! Anchetatorul a dat din cap aprobator. Acum totul se potrivește. Începusem să bănuiesc ceva, când mi-ați spus despre faptul că chitanța nu a mai apărut niciodată în aceste tranzacții. Pe de o parte, mi-am dat seama că acesta era rezultatul insistenței Ladmilei. Pe de altă parte, nu-mi venea să cred că presiunea soacrei mele putea scăpa cu o bucată de hârtie. Elena s-a gândit un moment. Dar stați, dacă a fost așa cum tocmai v-am spus, de ce nu au găsit nimic în sângele Ladmilei astăzi la examinare? Cred că este o întrebare pe care ne-o vor spune rezultatele analizei conținutului fiolei. Dar în practica mea am întâlnit astfel de substanțe care sunt eliminate din organism în câteva ore. Interogatorul a fost întrerupt de un apel telefonic înainte de a putea termina. Ce s-a întâmplat? Cum așa? Cine l-a interogat? În regulă. Hai să ne gândim acum la asta.
Fața lui Mihail s-a întunecat, s-a așezat pe un scaun. Escrocul nostru a început să nege și nu vrea să-i denunțe pe alții. Zice el și a acționat din proprie inițiativă. N-a auzit de vreo bătrânețe tânără. Bineînțeles că n-a auzit. A exclamat Elisabeta. De ce spune asta? O să fie închis pe o perioadă mai lungă. Au spus că va primi o pedeapsă redusă pentru că va coopera cu ancheta. Da, presupun că așa au spus, a răspuns Mihai. A fost interogat de tânărul nostru anchetator. Șefii au ordonat să împartă volumul de muncă în mod egal, așa că așa au făcut. Cred că acești angajați aveau cel de-al treilea plan, este de a intra în stare de inconștiență în caz de urgență. Aici există două posibilități, ori li s-au promis bani mulți pentru asta, ori au fost amenințați. Nu văd niciun alt motiv pentru care un escroc mărunt să se condamne. Și acum ce facem? Nu putem urmări în justiție întreaga companie. A întrebat Elena cu îngrijorare. Putem, o vom face. A asigurat-o anchetatorul. Din câte am înțeles din mărturia dumneavoastră, unul dintre organizatori este această femeie pe nume Irina. Dacă și-a dat numele real, bineînțeles că ar trebui să fie arestată și să pregătim o confruntare cu escrocul Alexei. Și pe ce motiv o veți reține dacă băiatul ăsta tace? S-a interesat Elisabeta. Și pe baza declarației dumneavoastră. Ați fost prima dată de acord cu ea în legătură cu întâlnirea, deci acesta este motivul. Desigur, încă nu este suficient pentru proces, dar cred că ea va spune totul după prima confruntare. Apoi vom percheziționa locul și gata. Anchetatorul s-a uitat la Elena. Și o să vă rog să o aduceți pe soacra la secție. În principiu, e mai bine ca toată lumea să fie acolo, dar Ladmila este cea care va trebui să participe la punctul culminant al confruntării. Pentru că mă amintesc corect că era vorba doar de cei doi escroci. Da, vorbea despre un tânăr și o femeie. Asta e bine. Deci ne vedem în biroul meu peste o oră și jumătate. Dar ea nu-și amintește mare lucru, ce să-i spun? Își amintește că suntem doar doi. Detaliile nu mai sunt importante. Bine, stați puțin. Telefonul investigatorului a sunat din nou. A ascultat în liniște, a spus mulțumesc și a închis. Ei bine, așa cum am crezut, ceaiul era amestecat cu un sedativ, care se elimină foarte repede din organism. În cele mai multe cazuri este inofensiv. Investigatorul și-a amintit unde fusese întrerupt de apelul telefonic. Ce să-i spui soacrei? Dar gândiți-vă la ceva. Aveți o imaginație bună. În regulă, să trecem la treabă. Mai întâi va trebui să o găsim pe această femeie. Anchetatorul a plecat. Elena s-a dus acasă la soacra ei. Avea o idee aproximativă despre ce avea să-i spună. Ladmilei, dar nu vă faceți griji, am vești nu prea bune. Adevărul este că niște escroci au venit ieri să vă vadă, dar au fost deja prinși, așa că nu există niciun pericol în apartamentul lui. Despre ce vorbești? Ce groaznic! Eu i-am lăsat pe aci oameni să intre. Nu vă învinovățiți, Ladmila, doar datorită dumneavoastră au fost reținuți. Elena nu mințea, pentru că cine știe câți alți bătrâni singuri ar fi înșelat acești escroci dacă nu ar fi dat peste soacra ei. Și acum ce-i de făcut? Nimic, totul va rămâne la fel, doar că va trebui să mergeți la poliție pentru identificare. Ladmila a fost îngrijorată la început, dar apoi s-a liniștit puțin. O oră mai târziu, Elena era pe punctul de a chema un taxi, dar Mihail a sunat-o. Elena, confruntarea de astăzi s-a anulat. Încă nu am reușit să-l găsim pe organizator. Biroul este gol, a fost șters până la ultima bucată de hârtie, așa că va trebui să așteptăm. Elena a avertizat-o pe Ladmila să nu plece nicăieri astăzi. Elena a devenit din nou îngrijorată. Ce se întâmplă dacă escrocul reușește să scape?
Va anula instanța afacerea. Situația se încingea. Mai întâi angajatul a refuzat să depună mărturie, acum Irina a fugit. Elena nu se putea spera decât la profesionalismul organelor de poliție. A doua zi, Elena s-a trezit cu un telefon de la anchetator. Totul era în regulă. A fost reținută, oprită de o echipă în timp ce ieșea din oraș. Noroc că ați reținut numărul de înmatriculare. Și ce? A fost deja interogată. Da. Nu știe nimic, nu-și amintește, refuză să depună mărturie. Așa că luați-vă soacra și veniți imediat la secție. În 20 de minute, Elena și Ladmila stăteau în fața biroului anchetatorului. Confruntarea începuse deja, iar pe coridor se auzeau frânturi din ea în desfășurare. Așadar, susțineți că nu o cunoașteți pe această persoană. Dar spuneți că o vedeți pentru prima dată pe această femeie. Anchetatorul a pus întrebări cu voce tare. Escrocii au refuzat să răspundă la nimic. Mihail a încercat cumva să-i descifreze pe suspecți timp de încă 5 minute, dar fără succes. Apoi a ieșit pe coridoare și a chemat-o pe Ladmila în birou. Cetățene Ladmila, spuneți-mi vă rog, îi recunoașteți pe acești oameni? Da, desigur, au venit să mă vadă acum 2 zile, promițându-mi o bătrânețe decentă. Chipurile lui Alexei și Irinei s-au schimbat imediat. Se vedea că și-au dat seama de prăbușirea tuturor planurilor lor. Mulțumesc, Ladmila, vă rog să semnați aici. Anchetatorul i-a înmânat bătrânei hârtia și stilol. Atât, vă rog să așteptați pe coridor. Ladmila și Elena s-au așezat din nou pe scaunele din fața biroului lui Mihail. Pentru prima dată în ultimele 2 zile, Elena a putut răsufla ușurată. În sfârșit, totul se terminase. Câteva minute mai târziu, 2 polițiști au intrat în birou și i-au condus pe făptaș afară. Elena, intrați! Se auzi vocea lui Mihail. Elena a intrat în birou, Ladmila a rămas așezată pe coridor. Dar cum? A întrebat Elena neliniștită. S-au dat de gol. A răspuns cu veselie anchetatorul. Grozav. Dar nu am înțeles de ce au venit la Ladmila în 2. Așa că întotdeauna mergeau împreună peste tot. Doar tânărul era cel care făcea toate treburile murdare. Femeia doar se plimba cu mașina și adormea vigilența bătrânilor. Erau pe punctul de a pleca, probabil în alt oraș, dar a apărut Elisabeta dumneavoastră. Irina l-a trimis repede pe Alexei să o înregistreze, în timp ce ea își proteja urmele. Escrocul a fost prins. Irina s-a gândit că a avut noroc că nu au fost prinși împreună. Dar nu așa cum ei și-au dorit. Ce ticăloși sunt! Da, dar datorită dumneavoastră și Ladmilei, am reușit să-i prindem. Cu astfel de dovezi, vor fi închiși pentru cel puțin 10 ani. Ei bine, o să întocmesc bilete de mulțumire pentru dumneavoastră, soacra, colegii avocați. Cum rămâne cu Elisabeta? Iar pentru Elisabeta cred că ar trebui să facem ceva separat. Voi scrie un raport pentru superiorii mei, îi voi da un premiu și un bonus. La urma urmei, și-a riscat sănătatea, cine știa ce era în acea fiolă. Așa că o vom premia la cel mai înalt standard. Elena și-a luat rămas bun de la investigator și a ieșit pe coridor. Împreună cu Ladmila s-au întors acasă. Ce era mai rău se terminase. După cum s-a dovedit, aceste aventuri au avut un impact pozitiv asupra relației viitoare a Elenei cu soacra ei. Ladmila a încetat practic să-și mai preseze Nora și a început să comunice cu ea pur și simplu ca o bună prietenă.